Bine ați revenit la mobilisimo.ro. Acesta este Huawei Mate 20 Pro. Cu doar câteva zile în urmă era anunțat la Londra. Noi îl avem aici la unboxing. Este un telefon plin cu noutăți, are o cameră triplă cu tehnologie Leica, dar este o cameră triplă evoluată față de cele pe P20 Pro și pentru că îl avem în țiplă, shiny, vom folosi o săbiuță pentru a îl desface ca lumea. Voi îl găsiți la Orange România, la prețul de 999 de euro, asta fără abonament. Și știu că aveți și ceva bonusuri drăguțe la precomandă, o să vi le zic imediat. Știu că includeau un încărcător wireless și un card de memorie. Foarte importantă treaba cu cardul de memorie, pentru că acest telefon inaugurează un nou format de card de memorie. Este memorie nano. Gata cu țipla, am scăpat de ea și abia acum putem să trecem la treabă. Huawei Mate 20 Pro, flagship-ul de toamnă, foarte multe scăpări în jurul său. Puține scăpări despre cameră. Despre cameră s-a vorbit foarte puțin în acele scăpări, de aceea suntem foarte curioși. Suntem curioși de altă chestie. Ce culoare am primit? Hai să vedem. Testăm acest smartphone în cadrul programului Orange Smartphone Tester și momentul adevărului. Iată terminalul și este în varianta Twilight. Ce să vezi? Seamănă puțin cu tricoul pe care l-am pe mine. Ce spuneți? Are acest luciu foarte interesant care trece de la albastru la mov și apoi din nou la mov la albastru în lumină. Ok, sunt bucuros că avem această variantă. Hai să vedem dacă chiar e Twilight. Da, Color Twilight. 6 GB de RAM, 128 GB de stocare și acum cred că poate să înceapă unboxing-ul. Interesant, butonul Power este rozaliu, în vreme ce butonul de volum este tot acest albastru. Telefonul pare destul de comod pentru o singură mână. Mi se pare mai comod decât un Galaxy Note 9, spre exemplu. Și hai să vedem cum se încadrează bretonul, care nu ascunde orice, ascunde o cameră selfie generoasă și un mecanism special de scanare facială 3D. Ok, o să înceapă unboxing-ul imediat. Hai să vedem activarea ecranului și până una alta auzim sunetul clasic de startup. Iar în spate avem camera triplă, vedeți? Arată ca un cub Lego, într-un fel, sau ca un lansator de rachete. Sunt foarte multe mimuri pe net cu Arnold cu lansatorul de rachete și e capătul ăsta de cameră. În fine, a pornit și așteptăm primul boot. Huawei Mate 20 Pro. Iată, ne reveniți la formatul obișnuit și avem în sfârșit boot-ul realizat. Hai să începem setup-ul, dar înainte să ne apucăm noi de treburile astea, hai să vedem ce avem în cutie, pentru că la urmă este un unboxing și cred că o să las pentru un pic mai încolo acest setup. Hai să înlăturăm treaba asta de aici, folia, așa, iar în cutia lui Huawei Mate 20 Pro se află deja, văd, o cheiță metalică. Iată cheița metalică care oferă acces la sloturi. De câte știu, acel nou slot de memorie nano ține locul celui de-al doilea SIM. Adică aveți un SIM și un slot sau două SIM-uri. Adică un SIM și o memorie sau două SIM-uri. Ok? Cheiță metalică. Aici avem garanția și aici manualul. Destul de gros pentru Mate 20 Pro. Plus încă un document util. Așa, în sfârșit am ajuns la accesoriile oficiale. Unul dintre cele mai mari încărcători de până acum. Aș îndrăzni să spun că este cel mai mare încărcător de telefon Huawei, doar că mi-e teamă ca nu cumva să mai fi fost altul, vreun phablet care să aibă așa ceva. Cu adevărat impresionant, promite Huawei Supercharge. Văd că scrie 40 de W pe el și mai scrie output 5V 2A sau 9V 2A sau chiar 10V 4A. Ce știu eu este că acest accesoriu ar trebui să încarce telefonul până la 70% în doar 30 de minute. Deci mi se pare foarte, foarte tare și foarte rapid. Apoi mai avem aici un cablu USB Type-C către Full USB, o pereche de căști, dar în orice căști cu terminație USB Type-C, cu conector USB Type-C și cu design în stil Apple AirPods, așa cum ne-am obișnuit. Am zis AirPods, nu AirPods, și încă un adaptor de la USB Type-C la 3,5 mm care să țină loc de jack-ul de căști, ca să puteți conecta și căștile voastre cele vechi. Atât în această cutie, sper că n-a ratat nimic. Ok, astea sunt toate accesoriile și acum este momentul să trecem la invitatul special. Noi îl avem pe varianta Twilight. Hai să ne bucurăm de reflexiile sale în lumină. Este un mov
Pornește de la negru, merge spre mov și urcă spre un albastru care sfură privirea. Arată ca un cocktail. Știu că este un cocktail cu numele ăsta. E ceva cu Curaçao. O să-l poreclim Curaçao. În fine, am început setup-ul și hai să aflăm câte ceva despre dotările terminalului. V-am zis deja că îl găsiți la Orange, la 999 de euro, asta la liber, dar puteți lua și la 399 de euro cu abonament Orange ME45. Ok, nu vreau programul ăsta de user experience, iată-ne în interfață și trebuie să știți că acest flagship măsoară 8,6 mm în grosime, cântărește 189 de grame și vine cu un display de 6,39 inch. Este un ecran OLED cu rezoluție 3120 pe 1440 de pixeli. La interior avem noul procesor care a fost anunțat la IFA, Kirin 980. Sunt variantele telefonului care au 6 GB de RAM, variante care au 8 GB de RAM, noi avem pe cea cu 6 GB de RAM, mai sunt versiuni care au 128 GB de stocare, altele care au 256 GB de stocare, noi avem pe cea cu 128 de GB de stocare. Rețineți cardurile NM, cardurile nano de memorie, o inovație anunțată de Huawei odată cu debutul acestui telefon. Are Bluetooth 5.0, Wi-Fi și port USB Type-C în zona inferioară. Mi se pare inedit că au pus lângă portul acesta slotul, văd că aici băgăm acea cheiță pentru a accesa sloturile. Și mai inedit mi se pare că avem difuzoare stereo, unul este clar sus și unul este jos, iar sunetul iese prin portul USB Type-C. La interior o baterie care, dacă e și pe 70% la fel de bună precum cea de pe P20 Pro, deja stăm bine. Este o baterie de 4200 mAh cu Supercharge, Wireless Fast Charge și ghiși ce? Acest telefon poate încărca un iPhone, îl poate încărca prin wireless și cât de tare e treaba asta. Evident, toată lumea vrea să vorbim despre camera din spate. E o cameră triplă care nu mai este aliniată aici vertical, ci în acest pătrat, v-am zis că seamănă cu o bazooka sau cu o piesă Lego. Aici avem clar blitzul, iar acestea sunt cele 3 camere. Ele sunt împărțite astfel. Avem o cameră de 40 de megapixeli, cea principală, deschidere f1.8, apoi avem o cameră telefoto de 8 megapixeli cu zoom optic 3x și o cameră nouă, 20 de megapixeli, ultra wide angle, care o înlocuiește pe cea monocromă, cum aveam la telefonul P20 Pro, dacă mi-amintesc eu bine. Acest telefon are sticlă în spate, sticlă în față, sticlă 3D, curbată pe margini. Bretonul de aici include camera selfie și scannerul acela infraroșu pentru scanarea facială 3D. Apoi difuzoare stereo și pe lângă zoomul optic 3x avem stabilizare optică, laser focus, face detection autofocus și zoom hibrid până la 5x. Hai să vedem ce sistem de operare rulăm noi aici. Este clar că avem un nou Emotion UI. Asta putem să bănuiesc deja. About Phone, Emotion UI 9.0, Android 9.0, Android Pie la posturi. Mi se pare un pic mai responsiv decât am văzut la alte terminale Huawei testate până acum. Avem niște teme pe aici. Temele cele noi știu că au fost la un moment dat disponibile spre descărcare, când abia apăruse Emotion UI-ul cel nou și inevitabil, oricând ne-am vărt în jurul cozii, tot vrem să intrăm în interfața camerei, pentru că s-au promis niște chestii foarte tare aici. Evident, avem Optical Leica și avem un sistem de inteligență artificială care promite să detecteze în jur de 1500 de scenarii. Foarte multe opțiuni. Asta este zoomul optic 3x, apoi 5x și când facem acea trecere la 0.6x, activăm modul Ultra Wide Angle care prinde mai multe lucruri în cadru. Avem și modul Pro și zona More cu captură monocromă, HDR, 3D panorama, chiar și underwater, ceva special. Panorama, light painting, filter, slow-mo, AR lens, watermark, download și avem foarte multe lucruri de descoperit și învățat aici. Și a dat seama că este într-o situație super macro, AI-ul acum. Și hai să vedem ce alte funcții mai avem. Rezoluție, Master AI, Assistive Grid, 4D Predictive Focus, plus evident bokeh la posturi pentru camera din spate și camera din față. Aici avem acele moduri speciale de iluminare cu PAP, Stage Lighting și alte de gen, o captură specială nocturnă și modul Aperture, v-am zis, avem cu ce ne juca toamna asta și poate ne întindem și iarna, prindem vreun brăduț, eventual chiar mai devreme. Ăsta este Huawei Mate 20 Pro, un telefon care a inaugurat câteva chestii. Pe lângă această nuanță care fură privire, a inaugurat un nou tip de stocare și nu multă lume face asta în ziua de azi. Cred că de la Sony încoace și de la Memory Stick Pro Duo n-a mai făcut nimeni asta. Sunt curios cum se aude difuzorul care scoate sunetul prin port. Sunt de asemenea curios ce poate noua cameră, ce poate bateria asta generoasă, acest ecran care deja mi se pare foarte luminos. Toate acestea le aflați la Mobilissimo,
când e gata recenzia în perioada următoare. Telefonul Mate 20 Pro găsiți la Orange, 999 de euro, iar noi îl avem în cadrul Orange Smartphone Tester. La revedere!